gălăgie și aplauze pentru Alexandra Stan! Și Sebastian Coțofană! Mulțumesc, ești o drăguță! Doamne. Bună ziua, bună seara, bună dimineața! Să-mi revin, să-mi dau cu reveneală, știi? Eu n-am văzut ca tine. Eu n-am văzut ca tine atâtea scene șmechere. Normal, tu conduceai. Nu acum, în viața mea. N-am văzut atâtea scene șmechere și da. studiouri unde ai fost tu, că eu nu sunt superstar ca tine. N-am văzut niciun studio așa, să știi. Dar ăsta e cel mai șmecher. Dar stai puțin, că vreau să facem o scurtă prezentare. Noi suntem Sebastian Coțofană, în cazul care nu știați, și... Alexandra Stan, în cazul în care nu era evident. O să vă spun că este primul și probabil singurul show în care prezentatoarea este mai înaltă decât prezentatorul, iar prezentatorul are părul mai lung decât prezentatoarea. Și dacă tot ne-am prezentat între noi și lumea știe acum cine suntem, haideți să prezentăm puțin și unde suntem acum. Unde suntem noi? Eu vreau să facem așa ca la televizor, la festival pe vremuri, Așa. să zicem amândoi deodată. Bine ați venit la Top Level Show! Pentru că așa se cheamă acest show, show-ul cu cel mai tare decor pe care l-am văzut în viața mea, cum am zis mai devreme, și vom avea ce să facem în acest decor, pentru că vom avea invitați speciali și super pricepuți la mașini. Exact. Vom avea artiști de top, DJ de top, vom avea challenge-uri, provocări. Care, trebuie să zicem neapărat, că nu se întâmplă numai aici în studio, da? Vom avea o grămadă de surprize atât pentru oamenii care vin aici alături de noi, cât și pentru voi, cei de acasă. Exact. Și că tot a venit vorba de DJ de top și că tot am avut intrarea asta super tare pe muzica lui, haideți să-l invităm alături de noi pe Andrew Doom! Prietenul nostru, Andrew Doom. Care vine din armată, după cum vedeți. Ai venit din Da, armată, sunt nu? războinic, Așa. am atât de războinic. Ești războinic? Da. Ok, bine, am înțeles. Unde Nu mai zic nimic. lui nu-i Ce-ți plac automatele, lui îi plac semi-automatele, după Da, cum am îl văd. înțeles. Păi trebuia să venim cu, nu știu, o altfel de mașină, dacă știam... Da. Mai de teren, așa, da, mai, da? exact. Băi, vă salut înainte de tank, toate și eventual. Bine ai venit. bine v-am găsit. Felicitări pentru studioul ăsta foarte mișto, îmi place. Mulțumim, eu l-am Și desenat. pentru noua emisiune, să fie cu succes, în trending, nu? Da, normal. Acolo vreau să vă văd. Iar despre acest exemplar, ce poți să-mi spui, Coțofană? Pot să-ți spun în primul rând că tu nu ai voie să-l conduci. Pentru că, înțeles. vă rog frumos, dăm mâna. Da. Nu ai voie cu aceste inele pe acel volan superb care are pielea mai fină decât a mea. Dar știi că Clar. ele pot fi date Nu și știu jos. ce să zic, eu m-aș retrage din discuția asta, să vă las pe voi să vorbiți despre cât de fină aveți pielea. Dar totuși eu cred că am venit aici să vorbim despre aceste minunate mașini și despre muzică, pentru că despre asta este Top Level Show. Era nevoie de o femeie serioasă care să ne pună cu picioarele pe Dai pământ. seama, Că logic. noi bărbații și mașinile niciodată nu ne maturizăm, mașinile sunt niște jucării. Deci... Eu sincer nu mă prea pricep la mașini, ți-aș spune mai multe despre mașina asta, dar nu sunt atât de pricepută pe cât este Sebastian. Așa că... Ia zi-ne, Sebastiane. Eu mă duce mai mult la Nu muzică. neapărat. Să știi că Nu? sunt genul care își alege mașina după culoare. Adică nu sunt extraordinar de pasionat. Bine, ea Știu seamănă cu a ta niște- puțin, adică... E, a mea e Ai bătrânică. câteva asemănări, nu? A mea e bătrânică, da. E mai bătrânică, Pot să nu? zic și eu ceva? rog. Eu voiam să spun că și eu mi-aleg după un anumit criteriu mașinile, în general după bărbați, știi? Dacă îmi place bărbatul care o conduce, Înțeles. da. Apropo, N-am mașină, așa că știu eu sunt dacă exclus din știi. ecuație. Tu cu ce? Da, am înțeles. Dar Eu sunt putem cu să trotineta. Te facem noi o tură, că nu-i problemă. Avem multe mașini aici la Top Level Show. ce vreau să zic este că eu și Alexandra ne știm din copilărie, din liceu, da? Constanțeni. Constanța. Și acum mă gândeam, Alexandra, dacă mai ții tu minte când eram copii și săraci? Da, normal. Acum, văzându-ne aici, în acest context, cu această mașină superbă, îmi dau seama că nu mai suntem copii. Da. Și nici săraci. Că nu mai suntem copii. Cu această mașină, chiar o să fac așa o bănuială, o să încerc să ghicesc cât costă mașina asta, o să aflăm puțin mai încolo, pentru că am adus pe cineva care să ne ajute un pic cu Detalii despre mașină, nu? cu detaliile Exact. tehnice, da. Este vorba despre Daniela Scurtu de la Automobile Bavaria, pe care o invităm alături de noi. Make some noise! Bună! Salutare, mă bucur să vă cunosc. Și noi la fel. Bine ai venit cu mașina asta superbă. Ce frumusețe! Păi pe Andrew l-aș invita, că nu știați unde să-l invităm, Pe să mine ia sau pe loc Sebastian? aici. El nu are vă voie certați. pentru Din cauza acestor inele și nu am scrie- voie să... Îl așezăm în spate. Dar i-am spus nicio problemă, pot da jos. Bine, ți-am eu o spus. să-mi fac Te pot niște convinge. story-uri. Eu vreau să-mi fac niște selfie-uri cu mașina asta până vă hotărâți voi ce și cum. Deci, Asta am spus. O să rămânem noi profesioniștii aici Da. și voi puteți să vă Cum faceți arată. selfie-uri. Despre asta vorbeam, despre faptul că noi ne alegem mașinile după culoare. Da. Și
spunem despre culoarea asta pentru început, așa. Mașina aceasta are o culoare foarte interesantă, care denotă încă o dată titlul sportiv. Se numește Sonic Blue. Sonic? Da, Ok. probabil că la asta s-au gândit și colegii Sonic, noștri de pe la care îl producție. știu eu când eram mic. Cel puțin acolo mă duce pe mine Ok. cu gândul. Fix modelul prezentat aici este un 850i X-Drive Performance and Performance. Este o mașină care are 530 de cai putere. Nu doar arată foarte sportiv, ci și se conduce extraordinar de plăcut. 300 de cai putere? Vă invităm la drive test când aveți timp. Da. Și pentru că este un show top level, cu muzică top level, și această mașină este echipată cu unul dintre cele mai bune sisteme de sunet din lume, se numește Bowers & Wilkins, și în interior de fapt sunt diamante artificiale, dar din câte știu eu și diamantele artificiale sunt la fel de costisitoare precum diamantele naturale. Vezi, de asta îmi place mie mașina asta. Eu am simțit din prima, să știu, o atracție față de mașina asta. Cred că simțeam diamantele. Iar pentru sunet, cred că eu sunt potrivit pentru mașina asta, să știi, nu? Păi Bine, putem mă. să și testăm. Bun, deci sistemul de sonorizare Eu ne-am am lămurit. observat că are un sistem de sonorizare deosebit, pe care nu l-am văzut la alte mașini. Adică o mai fi și pe alte mașini, dar nu l-am mai văzut eu, cel puțin. Bowers & Wilkins se Foarte numește. tare. Este un sistem cu totul deosebit, cu o sonorizare foarte plăcută. Probabil că dacă o să o testăm puțin mai târziu, să vedeți ce mare drag. înseamnă. Acustica este incredibilă. Are și un design foarte frumos, cu elementele acestea care se aprind, cu... Apropo de design, Da? eu sunt curios de ecrane. Ecranele acestea... Te rog, Ilo, tu Eu? rog? Da? Îmi stă bine, zi-mi sincer. Foarte bine, foarte bine. Te prinde la fix. Îți mai trebuie doar o fată frumoasă în dreapta. Tu lucrezi la vânzări la automobile Bavaria, este? Așa este, mai M-a prins. păcălit, sigur. În fine. Deci spune-mi, te rog frumos. Display-ul acesta îți dă impresia că se unește cu partea din dreapta. Pe partea centrală ai posibilitatea de a-l utiliza prin touch. Ai touch și pe iDrive, pe partea aceea frumoasă de jos cu cristal. Aici, da. Și pe schimbătorul ăla care arată ca un diamant. Ca un diamant Foarte tare. și seara se și aprinde. Da, ce drăguț. Da? Vai. Foarte drăguț. Mașina aceasta este ideală pentru toate anotimpurile. Este echipată în dotarea standard cu Integral Active Steering. Asta te ajută foarte tare în momentul în care conduci cu viteză și vrei fie să eviți un obstacol foarte rapid, fie să întorci în oraș, în viața de zi cu zi, Te pe rog celălalt frumos sens să de te mers. dai jos din mașina mea. Nu. Dar de ce că asta Care vreau să are zic, că unghii, ei are sunt unghii foarte și o bine în zgârie mașină. de aia. Este Scurte, o sunt mașină scurte. foarte frumoasă pentru femei. Este o mașină foarte puternică pentru bărbați, dar le stă și femeilor foarte bine în ea, mai ales că este o mașină foarte sigură. Adică poți merge în siguranță la munte, de exemplu, cu mașina asta iarna, chiar dacă e foarte sport. sigură. Este foarte sigură, pentru că, în general, mașinile sport au fie tracțiune spate, de fapt, majoritatea au tracțiune Majoritatea. spate, însă acest model este echipat cu tracțiune integrală X-Drive. Bun, apropo de putere, eu am o întrebare, acum poate e o întrebare mai de bombardier, o să-mi cer scuze, dar noi când eram mai puștani ne plăcea foarte mult să ne dăm cu mașinile, da? Da. Să simțim așa că fuge un pic de fund și pentru asta foloseam frâna de mână. Acest model nu are frână de mână așa cum știu eu, de tras Asta de nu e ea. Dacia Sebi, nu e mașina ta Dacia, ce aveai Stai, tu dragă, când nu erai fi mic. arogantă, că zic de ce. De frânuța asta elegantă ce-i drept. Așa, adică un buton. Pot să trag așa astfel încât dacă mă duc pe un circuit, desigur că nu facem asta pe stradă. Desigur, doar pe circuit, exclusiv Doar pe pe circuit. circuit. Pot să fac... Poți să faci și mai e ceva foarte interesant, o funcție prin care poți dezactiva sistemul de tracțiune și atunci ea poate să facă dansul ăsta despre care îmi povestești tu, că te-ar Și mă avantaja interesează iarna. ceva. Că ai spus că este potrivită pentru toate anotimpurile, dar este o mașină cu un soft-top. Da, Cum reacționează soft-top-ul ăsta la această ninsoare din ultimele Soft-top, adică săptămâni? să înțeleagă și cei care nu înțeleg limba engleză, de exemplu. Acoperișul de pânză, Acoperișul doamne, nu e de subțire. fier. acoperiș de Ata. pânză, da, Exact. dar acoperișul acesta de pânză este făcut de un constructor foarte deștept și este rezistent și la intemperii, păstrează și temperatura foarte bine. Și mai e ceva interesant, încălzire pe volan, Da, am văzut și portieră, noi pe asta. cotieră și în partea cealaltă. Hai, lasă-mă. Încălzirea aici pe portieră, Da, când da, stau cu Da, cotul. mi se pare Da, foarte da. tare. Băi, nu te mai doare în cot de nimic. Și are și ceva interesant. Din meniul principal poți alege să pornească automat la anumită temperatură. Funcțiile acestea să pornească automat, să zicem, la -3 grade sau
fiecare după bunul. Se poate și din cheie sau din aplicație. Știu că există aplicație, nu? Da, este o aplicație foarte interesantă acum, se numește My BMW, My BMW, din care poți face foarte multe lucruri. Să-ți închizi mașina, să ți-o deschizi, să o urmărești pe hartă, să te programezi la service. Adică, de exemplu, cum zic eu că o să cobor în 5 minute și de fapt cobor în 15 minute, poți să pornesc mașina să fie caldă, că oricum cobor în 15 minute, nu cobor în 5 minute niciodată. Da, Nu? cu Ceva de condiția genul. să aibă un sistem de încălzire auxiliar. Am înțeles. Mie îmi place cum vorbesc prietenii și invitata noastră așa despre tot felul de opțiuni, dotări, mamă ce face, mamă cum e, dar au uitat un mic detaliu, prețul. Că așa sunteți generoși în Confidențial. detalii. Ei, la valoarea noastră mai contează. Adică, Aceasta este o bijuterie și prețul este pe măsură. Exact. adică e diamant la propriu, are boxe cu diamant, deci prețul e pe măsură. Ce pot să vă promit eu este că dacă veniți oricare dintre voi să cumpărați o mașină de la noi, veți avea cele mai bune condiții. Vă așteptăm cu drag la Automobile Bavaria, la oricare din centrele noastre. S-a înregistrat Simt asta, că, nu? nu, simt că ai plecat de acolo. Adică mi-ai formulat frumos, extraordinar, te pricepi, ai cuvintele la tine, dar ai ratat esențialul. Cam unde ne-am duce așa cu prețul? Am omis fără să vreau Desigur. prețul pentru această mașină, pentru că este un vârf de gamă cu o motorizare mai puternică. Fix pentru mașina aceasta este de 151.000 de euro TVA inclus. Ia mâinile, Andrew Duncă, o să bagi muzică toată viața ta. Ia mâinile. Desigur, din prețul acesta există și o ofertă foarte, foarte bună. Da. Un discount de 85% aveți în programul vostru la Automobile Bavaria? Programul după 10 Rabla. ani. Discutam. Probabil după 10 ani, când se Acceptați și învechește mașina... programul Rabla? Acceptăm și programul Rabla, da. Da, poți să-ți dai apartament la Rabla și iată. De obicei în filme, Așa. eu am văzut că băiatul rău rămâne și cu mașina și cu fata, așa că o să te rog frumos, Daniela, să vii cu mine. Cu drag. Că voi vă las cu muzica și cu discuțiile mergem voastre la de DJ și vedete internaționale. Și nu știu dacă știi despre mine, dar eu am foarte mulți followeri. Instagram, YouTube, peste tot. Și vreau să te invit la o cafea, E ok. că poate discutăm un barter ceva. Dacă tot ne-am retras aici să vorbim între noi așa, ca între Despre muzică. prieteni, despre muzică, exact, asta ne pasionează. Cum a fost să ai un concert atipic în pandemie? Știm cu toții că am avut o mare pauză, dar tu ai fost norocos și ai participat la prima etapă a festivalului High Level. Pentru cei care nu știu, High Level este acest festival despre care tot vorbim noi aici, care unește atât mașinile supercar cu muzica de top. Deci cum a fost experiența? Pentru că a fost doar drive-in. Sincer cu tine, nu? am fost sceptic la început când am primit request din partea organizatorilor acestui festival, pentru că am văzut diferite lucruri organizate în timpul pandemiei. Ba, puteai să te uiți la un film din parcarea unui mall sau s-au făcut diferite lucruri în încercarea de cumva de a salva și partea asta a industriei muzicale. Da, doar că nu era aceeași reacție, Nu era nu? aceeași Asta reacție, zic, da, adică... recunosc că am fost sceptic până în ziua în care am ajuns la Snagov, pentru că acolo s-a ținut acest festival și am rămas total uimit de ce au putut să facă băieții ăștia acolo. Îi felicit pe această cale pentru că au fost foarte atenți la detalii și la felul în care erai primit și din cauza faptului că se întâmplă ce se întâmplă cu COVID-ul și au fost atenți la restricții și condusul până la masă și artistul până la scenă. Deci felicitări băieți, bravo! Felicitări. O să vă întrerup puțin, Așa, mă da, scuzați. întrerupe, dar te rog, Ce-mi întrerupe-ne. place Stai că că m-a până așteptat la aici cu o cafeluță. Vorbeați de High Level, nu? Da, vorbeam de festival și spuneam că el a fost printre puținii artiști care au participat acolo. Și eu aveam impresia că atunci când invitatul va fi acolo, mă refer la oameni, la public, vor sta în mașini și ne vor urmări pe noi DJ la pupitru. Deși mi se părea puțin dubios că nu poți să vezi reacția oamenilor, nu știi cum să te comporți, nu știi ce piesă să schimbi, ai nevoie de energia lor, ai nevoie de lucrurile astea, nu poți să pui muzică la mașină. Ei nu stăteau doar în mașină. Dar spre surprinderea mea este că organizatorii au făcut niște lounge-uri foarte mișto, unde fiecare om putea să vină cu mașina lui și o parcheze chiar lângă lounge-ul lui, iar din mașină urca frumos la lounge și stătea la masa
pe care și-a rezervat. Că era ceva un fel a fost de ceva VIP unic area, din punctul meu de vedere. ceva de genul VIP, da. Asta facem și noi aici la Top Level Show, construim pas cu pas drumul către următorul high level, Exact. spre festivalul de anul acesta. Sperăm că vom avea toate condițiile, pentru că, uite, din ce ne spui tu, experiența de anul Da, a trecut. fost una atipică și una unică, părerea Și mea. a ieșit din prima. Și a ieșit, da. Și atunci, Exact. cu siguranță, anul ăsta o să o ducem chiar la next high level, Exact, ca să la zic top așa. Îți dai seama level. că noi ca și artiști avem nevoie de energia oamenilor și altfel e să-i vezi pe toți în fața ta și altfel e să-i vezi cumva răsfirați. Dar, având în vedere că noi aveam deja o perioadă destul de lungă de când am mai pus muzică, a fost wow pentru noi ca artiști să Și vedem apropo oamenii ăștia de și chestia să... asta, că îmi spui că n-ai mai pus de mult muzică, vreau să te invit Ok. să ții locul la pupitrul de DJ, acolo unde you belong. Noi de-abia așteptăm Și să dacă ne tot pun am muzică. vorbit atât de high level, zic să vedem o retrospectivă a festivalului de anul trecut. In 2020, life changed on planet Earth. But not our destiny to evolve and rise, to draw your dreams, to escape to a better reality. All this define us. După retrospectiva asta mi s-a făcut o poftă așa de a pune muzică și v-am pregătit un și set de mie. o oră. Mi s-a făcut chef de festival, ca să zic sincer. Dar vă invit să stați până la și de final, distracție. pentru că vă aduc vibe-ul și energia de festival Păi aici în platoul hai să vostru. pui muzică. Andrew Doom la Asta zic, platane, haide. doamnelor și domnilor. Exact. Alexandra, voi, cei de acasă, după cum vedeți, s-au întâmplat niște schimbări, s-au modificat schimbările. Major, da, schimbări majore chiar. Ne-a dispărut mașinuța și o să spun că ne-am încălzit doar cu BMW-ul pe care l-ați văzut mai devreme, cu 850U, fără să jignesc în vreun fel mașina, dar ne-am încălzit pentru că este doar începutul. Mai urmează Dacă am începe. un invitat super pasionat, De un mașini. invitat Atât de pasionat încât și-a construit propriul lui simulator și nu numai că și l-a construit, a făcut și bani din asta. Nu, și-a construit propriul lui imperiu de această pasiune pe care o are. Pentru mașini. Exact, așa că hai să-l invităm alături de noi pe Ovidiu Pop! Bună, Salutare, Ovidiu! salutare, curaj! Bine ai Te rugăm venit, frumos. te rugăm, ia loc în umilul nostru studio. Ai venit drum lung. Ovidiu Pop, pentru cei, și sunt sigur că mulți dintre voi îl știți, este din satul mare. Corect. Cum a fost drumul? Drumul a fost ca în România, să zic așa pe scurt. Ce mașină ai venit? Destul Poți să de întreb? lung. Cu două mașini am venit cu niște prieteni să nu Să fie nu așa de plictisești. plictisitor drumul cel lung Exact. și lipsit de autostrăzi. Am făcut 7 ore. Da, hai să nu ne facem sânge rău, că discutăm da. despre astea cu autostrăzile Exact, și cu, de exact. fapt, cu lipsa lor de o grămadă de timp. Eu vreau să vorbim despre povestea ta, pentru că e o poveste pe care nu o auzi la orice pas.
Da, spune-ne puțin despre tine, așa că poate cei de E acasă... foarte bogat, mă, asta vreau Nu să știu, vă spun. exact. E foarte bogat Nu numai omul că- ăsta și este pasionat de mașini Exact. și are o colecție. Exact, este bogat și de fapt e bogat din pasiunea lui. Dar spune tu mai multe. Cum ai ajuns să faci ceea ce faci astăzi? O să-l facem, se simtă prost până la urmă. Bine, dacă mai gata, ok, nu e continuăm așa, bogat, zi. Alexandra. Mai totul a pornit din pasiunea pentru mașini, să zic așa, și pentru calculatoare. Petreceam Cum foarte s-au mult întâlnit? timp. Evident, când ești mic, ești băiat, începi cu mașinuțe, Ok, ok. treci la calculator după aia și așa au prins valul împreună. Am petrecut foarte mult timp la calculator și m-am jucat extrem de multe jocuri cu mașini și pe scurt, ideea mi-a venit plictisindu-mă de tot aceleași jocuri, am zis de ce să nu fac eu jocul meu. Am început prin a modifica anumite jocuri care existau deja și tot așa am învățat tot felul de skill-uri. Vă zic eu ce făcea Ovidiu. Deci să zicem că te jucai NFS, da? Și lui Ovidiu i-a venit ideea, bă, dar vreau să scriu eu ce vreau pe mașina aia. Și a intrat Exact. în programul, în executabilele, cum să zic, eu nu prea mă pricep la IT. În codul sursă al jocului, să zicem. Asta îmi lipsea din vocabular, Exact, codul sursă. stătea pe limbă. Da, Sebastian. bravo, mulțumesc pentru susținere. Zi să-i zic. Și acolo ai început să reprogramezi jocuri existente. Exact. Până te-ai gândit tu de ce să nu fac jocul meu. Da. Și Până cum am se prins numește atâta mână jocul tău? încât am reușit să dezvolt propriul meu joc. Am zis că sunt peste 30 de jocuri în momentul actual. ok. Deci, în principiu, sunt simulatoare cu mașini. Wow. Driving School, Truck Simulator, Bus Simulator, Taxi Simulator Ok. și tot așa. De la ideea asta până la punctul în care ai ajuns să faci bani în așa fel încât să-ți iei aceste mașini în realitate, cam cât a durat? Totul a pornit undeva pe la 12-13 ani. Am început să învăț programare, Photoshop, video editing, modelare 3D și... Atunci îmi luam și o Tamagotchi din ăla, dacă știți. Când făcea el 3D-uri, eu eram pe Tamagotchi. Doar după 10 ani, după 8 ani am făcut primul joc complet, standard pentru mine. L-am publicat și după 10 ani, de la 12, deci la 22 de ani, am început să fac primii bănuți, să zic. Și acum ai o colecție, să zic, de câte mașini în momentul ăsta? Undeva la... Când nu Cât mai îți știi numărul câte de ai. jocuri? Stai puțin să mă gândesc Vreo câte 30 de mașini ai? Aproximativ. Da. Supercaruri? Nu supercaruri. Îmi plac foarte mult mașinile clasice. Acelea sunt aproximativ la 15-20, nu știu Ce exact. mașini? Zi-mi 2-3. Lincoln, Continental, Astea-s hoteluri. Mercedes SEC. Aproape. Sunt ca hotelurile de mari. Ok. Da? Da? Mercedes SEC, Mercedes SL. Sunt foarte patriot, să zic așa, pentru că am 5 Daci, dacă nu mă înșel. Toate modelele care am ieșit să le colecționez, diferite modele de Daci. Ce tare. Lada, Senzație, nu? BMW-uri Și ai vreodată vechi. timp să te plimbi cu ele? Adică te bucuri de mașinile astea sau le ții undeva și le ștergi din când în când de praf, le lustruiești, te mai uiți la ele? Le țin undeva, Asta le și clar, șterg de praf, clar le mai le duc ții, la da. mecanic, de la un mecanic Da. la altul, le mai Și port, te le mai bucuri de prind. ele? Adică ai timp să te bucuri, Încerc să să te mă bucur plimbi? de ele cât de mult, să mai Îți plimbi fac câte un prietenii, road de trip. exemplu? Da. Da, Le ce iau așa tare. 2-3, mergem prin Europa, prin România. Foarte tare. Bine, am început discuția asta despre foarte multe mașini, despre faptul că Ovidiu a reușit să-și îndeplinească un vis, dar în spatele lor se află, bineînțeles, foarte multă muncă. Cât Absolut, lucrezi absolut. pe zi? Acum, din fericire, nu mai lucrez așa de mult, doar când chiar simt nevoia să lucrez, adică când îmi place mie. Nu pot să renunț la pasiunea de a munci, de a crea jocuri. Înainte lucram undeva la 12-14 ore pe zi, 12-14 ore pe zi. Anul trecut, când ne-am închis în pandemie 2 luni de zile, mi-am pus și 14 ore pe zi am stat la calculator. Și n-am simțit deloc că muncesc, pentru că e pasiunea mea, e ceea ce îmi place, aș face non-stop, chiar și dacă nu ar fi bani. Chiar ai donat mașini. Am donat, da, câteva Unde mașini se fac pe înscrierile YouTube. pentru... Vrei să Se fii unul făceau beneficiar? pe Nu YouTube. pentru mine întreb, pentru o prietenă. Pentru un prieten. Eu știi ce aș fi vrut să te întreb, Ovidiu? Lăsând la o parte mașinile care clar sunt pasiunea ta și jocurile pe calculator și tot ceea ce faci. Uite, mie, de exemplu, îmi place muzica foarte mult. Chiar vreau să te întreb, ești meloman, îți place muzica? Ce fel de muzică asculți? Ascult tot felul de muzică, sincer, deep chill când lucrez.
În rest, Ok. orice e binevenit. Mai am și un prieten care lucrează oarecum într-un domeniu asemănător în ceea ce faci tu și știu că munca asta la calculator și statul ăsta așa ore întregi poate fi foarte obositor. Da. Cum te relaxezi tu? Cum reușești să te De obicei, destresezi? iau mașina, mă plimb Logic. noaptea mai ales, singur Da. și Da. combin pasiunea. Adică Dar condusul ai mă iubită? liniștește. Ai iubită? Nu am iubită. Am înțeles. Vedeți, mă, ce face? Sebastian, taci puțin, te rog frumos, Gata, că vreau mă. să am o discuție acum cu omul ăsta, care n-are iubit, adică vreau să vorbesc și eu cu el, să-l întreb. A zis că are 30 de mașini în satul mare. Mi-mi plac oamenii din satul mare, sunt mai calmi, așa, mai relaxați. Oameni Unde cu n-ai coloane făcut pasul spre vertebrale. București? Stai că ți-l aduc mai aproape. Da, bine, hai, că mă trag eu mai așa. Mi se pare un pic haotic orașul și nu sunt obișnuit cu ritmul ăsta super accelerat de viață. Prefer acolo la noi, la Ardeleni, acolo mai calm, mai... Eu cred că Alexandra s-ar putea obișnui, dar hai că vorbim asta putea obișnui. după ce terminăm aici. Alexandra, Aha. vezi lângă mine acest scaun, nu întâmplător este aici. Noi avem o surpriză pentru tine și bănuiești despre ce e vorba? Nu. A? Nu? După cum ai văzut, aici avem un spațiu liber. Am văzut. Ok? Da, Ai vrea să ne M8-ul. îndreptăm puțin așa către acest spațiu? Sigur. Și tu, Ce poate să zic că Alexandra, nu? te rog E ardelean. frumos, Politicos. te rog. Hai, după voi, Aici băieți. avem o poartă spre SF, care se deschide în acest Acum moment. Sunt sigur. nu Hai mai să vorbesc. vedem. Vreau Zi- să-ți văd reacția. Vreau să zici primul lucru care îți trece prin cap în momentul ăsta. Zi ceva. Hai să vedem. Sunt foarte curios. Cum o să ți se pară surpriza pe care ți-am pregătit-o? Să știi că și pentru mine o surpriză, nici eu nu știu. Un om care până la urmă le-a văzut pe toate. Și o să vreau să ne explici tu ce vezi aici. Ok? M-ați fentat, m-ați fraierit, m-ați... Te-am făcut. Ce se întâmplă? Ce avem aici? A cui e mașina asta? A? A mea era gri ultima dată. A ta Cosmin, era ce ai gri. făcut cu ea? Asta e mașina ta? Sper că da. Crezi? A? Cosmin, bine ai venit la noi! Bine v-am găsit! Cosmin de la Custom Tuning, spune-ne ce ai făcut, băiatule. Bine te-am Cosmine, găsit. O mare mi-ai surpriză. făcut-o. Asta, dacă Mamă. nu v-ați prins din reacția lui. Bine, e ardelean, el nu este foarte expansiv așa ca reacție, dar este mașina Stai lui. că o Nu mă studiază. așteptam, încă sunt șocat. Încă o studiază, se uită, să vadă exact ce s-a întâmplat. Cum era înainte? Ce observi, ce modificări observi? Era gri, alte jante, Ok. fără portbagaj, fără anumite elemente de carbon. E total altă mașină. Și Poți să te apropii, să o observi, să vezi în afară de jante și culoare și portbagaj. Lip, bară față, diffuser, elemente din carbon, mamă, Cosmin. dar provocarea a fost acest portbagaj. Dar care-i treaba cu portbagajul ăsta? Adică... A fost produs pentru o persoană celebră, spunem Ok. așa, pentru un raliu. Aha. Ovidiu Pop, încă de la primul lui Huracan, a zis, băi, îmi doresc asta pe mașină. A vândut Huracanul și a luat un Ferrari F12. Sărac. 2 ani mai târziu și-a luat Huracan din nou Am și simțit a un spus, pic, da. Hai să o N-aș fi facem. crezut niciodată. N-ai fi crezut? Și Pentru că era la Cosmin. ei nu mai produc acest. Și A l-ați fost un făcut voi? prototip, nu. Ah. Ne-am rugat de ei câteva luni, a durat vreo 6 luni până ni le-au produs și ulterior au fost mici probleme cu potrivirea lui pe caroserie. Pentru că suporții care această firmă i-a dezvoltat au fost mai mult făcuți pentru o cursă, un raliu. Deci ai reușit să ai un Huracan de familie acum. Exact. Exact, Cum exact, vine exact. chestia Păi asta? ardelean, domne, deci ardeleanul e foarte calculat. Ce bucuroasă ești Nu? de familie, Huracanul acum este. E de familie, asta zic, Dar că eu mai poți am să-mi o pun și eu întrebare. hainele eventual dacă vrei Că să mă iei mie la o miroase a plimbare. regie.
E adevărat că nu am o colecție așa impresionantă de mașini, dar explicăm și mie cum îți dispare un huracan de acasă și tu nu știi, vine prietenul tău și ți-a făcut mașina și tu nu știi, adică de unde știu eu că nu e combinație Eu i l-am dus aici? personal. Eu i l-am dus personal, dar Și el nu ți-a spus pentru ce? nu mi-a spus că este gata. Deci tu știai Tu știai că vor fi niște Știam modificări. că mai durează aproximativ o lună, mai sunt modificări, mai Eu trebuie să vină niște piese, mai haideți să ne mutăm înapoi în lounge, că simt că Te rog, mai aveți sigur. de vorbit, băieții și jucăriile lor. E o discuție Mergeți care voi nu în se lounge termină dacă e. niciodată. Mamă. Nici nu știu să o deschid, mă, Alexandra. Nu știu cum să o deschid. Eu nici atât nu știu să o deschid. Hai că te ajut eu. Pentru că mie mi se Acolo, deschide acolo. portiera tot timpul. La mine de ce n-am vrut, mă? E mai finuț, Ia e ceva mai... uitați-vă. Da. Vă pup. Cosmin, spune-mi cum a fost pentru tine chestia asta, provocarea asta, cum a fost ascuns. Pentru că ați venit împreună, da, el cu siguranță Ovidiu știa că urmează să se facă o schimbare mașinii lui, dar nu se aștepta să fie astăzi. Și până acum ai stat aici cu el, dar a trebuit să nu zici nimic, a trebuit să te asculți. Cum a fost? Destul de greu, pentru că mașina este gata de aproximativ 2 săptămâni. Wow. El tot a mai venit pe la noi, am zis, băi, încă nu am montat diverse elemente, mai ai răbdare, tot timpul la noi a fost cu o prelată în atelier. A fost cu minte, a zis, nu vreau să văd până la final. Ieri am adus mașina seara pe o platformă aici. Eu trebuie să spun oamenilor care se uită acum, că poate care nu te știu, cu toate că mă îndoiesc că nu te știu, eu pe tine nu te știu personal, în schimb am auzit de custom tuning așa, ce să zic. și am văzut chiar, am mulți colegi de breaslă care și-au făcut mașinile la tine, printre care și Dorian Popa, Mira, și aș fi vrut să te întreb cum a început pasiunea asta pentru tine, că e totuși o chestie foarte tare, mi se pare că iei o mașină și o schimbi total, e clar o pasiune, adică necesită multă muncă. Da, pasiunea a început acum 12 ani, aproximativ, când îmi căutam jante pentru mașina mea personală. N-am găsit, m-am ambiționat și am zis, trebuie să aduc eu. Exact, adică ceva Și de de genul ăsta. acolo, da, de la un mini shop de 20 de metri pătrați, am ajuns astăzi la un atelier de aproape 1000 de metri pătrați. Foarte tare. Și Bravo. tot evoluăm. Foarte tare. Uite, vezi, vorbeam mai devreme când erai în mașină și te bucurai de momentul tău, că Eu nu mai am cuvinte. au povești asemănătoare, știi? Din dorința de a face un lucru pentru ei, au dezvoltat o afacere și au făcut ceva foarte tare, adică au ajuns într-un punct mare, de top, ca să zic așa. Voi cum v-ați cunoscut? Eu căutam un loc unde să modific mașina și am apelat prin străinătate puțin, am dat niște telefoane să văd, dar distanța dificil. Așa că am optat pentru custom tuning. N-am fost la ei, am trăit spre tot un huracan. L-am primit pe, fără pe să ne platformă, cunoască. nu i-am văzut deloc. Am primit mașina înapoi la satul mare pe platformă și am văzut acolo calitatea. Ce tare. Care Nimic au nu e, oferit până la ei. urmă, nimic nu e întâmplător Da. și universul până la urmă v-a pus față în față, nici n-avea cum să fie altfel. Așa se Că întâmplă, așa e. și mie mi se întâmplă, știi, uneori, îmi trimit huracanul, ba, îmi trimit aventadorul, ba... și așa se mai leagă prietenii, știi, între oameni. Ce ai recomanda tu unui tânăr cu pasiunea asta în sânge, când își tunează prima oară mașina, să zicem? Cu ce să înceapă? Eu știu, la motor sau doar estetic sau să o ia în pași sau să le facă pe toată deodată? Depinde de ce-ți dorești. Dacă vrei parte estetică sau și parte de performanță. Pe partea de estetică, cam 50% vezi o schimbare când pui alt model de jantă. Ulterior Deci poți jantele spune... sunt Da. esențiale. Ok. Ulterior poți opta pentru elemente de bară, față, spate, Deci, praguri, hai să eleroane. facem top 3-ul ăsta al lucrurilor care îți schimbă radical mașina din punct de vedere vizual. Ar fi jantele? Da? 2. Kit-ul. Elemente de Da. exterior, da, un body kit, o suspensie ca să pui în valoare jantele, o evacuare. Eu, de exemplu, aș putea să-mi fac mașina roz, dacă aș vrea toată. Voi, de exemplu, ați putea să-mi faceți mașina roz în interior toată?
În interior nu modificăm Decât exterior. decât Dar asta să exterior. mă faceți rost în exterior. E bine și așa, e un început, să zicem, Da. pentru Știi mine. ce mi s-ar părea interesant? Că ceea ce faceți voi Ai până vreo mașină la urmă, roz? Roz nu. ceea ce faceți Urmează voi să până ai. la Dar, urmă mă atrage e ca culoarea. o artă, ok? Da. Și atunci, cum să zic, dacă mă duc vreau un tablou al unui pictor celebru, îl iau pentru ce a făcut el. Vine lumea la voi și vă spune, luați mașina asta și faceți ce vreți? Da, Da? Pentru Ovidiu că asta- este unul dintre... Și pur și simplu îi lași să facă ce vor ei. Absolut, Mi absolut. se pare senzațional. I-am prezentat câteva oferte și el tot timpul zice, Cosmin, ia ce crezi tu că e mai frumos, ce arată mai bine, și decizia a fost la noi. În majoritatea cazurilor în care am modificat mașina lui, cred că vreo 12, 10, cred. 10, Aproximativ. Dincolo de mașini, sunteți doi oameni care trăiesc din pasiunile lor. Niște sfaturi pentru cei care se uită la noi acum, apropo de succes, apropo de îndeplinirea visurilor. multă muncă. Programul meu începe oarecum mai târziu, nu foarte de dimineață, la ora 9:30 și se termină 9, 10, 11, 12, 1, 2 noaptea. Foarte multă muncă. Și pasiune, determinare. Păi, eu cred că voi n-ar trebui să lipsiți de la festivalul nostru, festivalul pe care îl pregătim cu fiecare ediție Top Level. Așa că invitația este absolut deschisă din acest moment și sperăm să vă aduceți toți prietenii, în cazul tău toate mașinile. Da, și te putem ajuta să alegi dacă vrei cu ce mașină să vii. Dacă nu te poți hotărâ, că ai foarte multe. Dar poți să vii cu toate, exact. Mai am și eu niște prietene, dacă vrei, putem să No problem. ocupăm. Și că tot a venit vorba de surprize, Sebi și invitații noștri dragi de astăzi. Am și eu o surpriză pentru voi, că și eu am o pasiune și eu am muncit foarte mulți ani, știu ce înseamnă să muncești pentru ceea ce îți place și ceea ce te împlinește și știu că nu se simte niciodată că e muncă, apropo de ce spuneai și tu mai devreme, adică stai câteodată chiar ore întregi și nu simți că muncești, pentru că asta ne place să facem, ce să mai e pasiunea noastră. Și am o surpriză, sunteți pregătiți? Da, Asta nu mă așteptam eu, cel puțin. O să vă cânt și eu noua mea piesă, care se numește Aleasa. Concert în pandemie, ești nebună Dai la seama, cap? am nebunit la cap. Eu mă bag, hai! Haideți, scena e a mea, nu? Ia ta, te rugăm frumos. Nici nu știu unde să mă întorc, care e scena, care în Lamborghini, unde vrei să cânti? Eu aș cânta, dar sincer, cred că nici măcar nu s-a uscat vopseaua bine, știi? Deci n-aș vrea să stric totuși. Păi, tocmai cu glasul tău suav, numai bine se va așeza, așa că te invit aici alături Da, de mă invitați acolo, Lamborghini. bine, haide. Atunci vă las pe voi să mai vorbiți un pic așa și eu mă duc să... Ok. În aplauzele tuturor, Alexandra Stan! Mă întreb, dar dacă noi nu mai avem nici cea mai mică șansă și inimile noastre nu mai bat sincron, de ce atunci când ne întâmplăm privirea ne dregem vocea la un semiton? O, nu te poți uita la mine așa frumoasă, o, nu mai stau pe gânduri când sunt cu tine acasă. O, nu te poți uita la mine așa frumoasă, o, nu mai poți, o, nu mai poți. Am ales să-ți fiu aleasă, m-am gândit să-mi fii ales și n-am de gând să o țin alesă. Aș vrea să construiesc o poveste ca a noastră, etalon în univers. Am spus tot în versul ăsta cu un simplu vers în vers. Am ales să-ți fiu aleasă. Mă întreb, dar dacă noi nu am mai ars priviri așa intense și niciodată nu am mai simțit așa, de ce atunci când suntem mână-mână simt că te știu din toată viața mea? O, nu te poți uita la mine așa frumoasă, o, nu mai stau pe gânduri când sunt cu tine acasă. O, nu te poți uita la mine așa frumoasă, o, nu mai poți, o, nu mai poți. Am ales să-ți fiu aleasă, m-am gândit să-mi fii ales și
să construiesc o poveste ca a noastră, etalon în univers. Am spus tot în versul ăsta cu un simplu vers în vers. Am ales să-ți fiu aleasă, yeah. Am ales să-ți fiu aleasă. Aplauze pentru Alexandra Stan. Și îmi pare rău să zic Ovidiu, dar dintre sunetul Lamborghini-ului tău și vocea Alexandrei voi alege întotdeauna vocea Alexandrei. Foarte mulțumesc, wow, mă simt Sper flatată. să nu te superi pe mine. La fel și eu aleg vocea ei. Și mai am ceva să vă spun. Asta nu s-a terminat. Ok, v-am văzut că mașinile le aveți, cunoștințele le aveți, că e vorba despre motoare, despre design. Dar știi cum e? Vorba multă fără să demonstrați în practică n-are nicio valoare. Așa e. Așa că am următoarea provocare pentru voi. Să am numerele voastre de telefon. O să vă trimit o locație, un pin pe hartă. Și o să vă rog frumos să fiți acolo, Cu mașinile, bineînțeles. la ora stabilită. Acolo unde vom vedea dacă sunteți atât de buni și pe teren, cum sunteți în studio. Ok? Acceptați această provocare? Acceptăm. Unde ne-ai adus Coțofană? Pe câmp? Coțofană? Vezi să nu se facă rău de la viteză. Dreapta. Dar ce faceți aici? Ziceți că sunteți în Fast and Furious, acum că am venit eu. Voi urmăriți-ne în continuare pentru că o să vă placă ce le-am pregătit băieților. O să-i supunem unor probe și chinuri originale. Avem niște challenge-uri la care nu cred că vă așteptați. Chiar și eu am fost super uimită. Sebastian, ca de obicei, ne uimește cu challenge-urile lui. Să nu uităm că avem și un concurs. Avem nu? și pentru voi. Exact, avem și pentru voi un concurs. Dacă vreți să câștigați o super experiență VIP, tu și cu 3 prieteni de-ai tăi, puteți câștiga. Spune tu, Sebi, că tu ești cu surprizele. Avem așa, o limuzină, șofer pus la Exact. dispoziție, special pentru voi, elegant, și o distanță de 700 de kilometri. Voi alegeți orașul, locul în care vreți să ajungeți și vă duce acolo cu distracție, cu totul la pachet. E o super experiență. Tot ce trebuie să faceți este să ne urmăriți pe social media, să ne urmăriți pe Instagram, toplevel.eu, și acolo veți găsi toate detaliile participării în concurs. S-ar putea să particip și eu la concursul ăsta, așa că eu zic să vă îngrămădiți deja de pe acum, pentru Eu că cred sunt că 700 de particip la kilometri, Lamborghini. adică... Păi asta zic, sunt 700 de kilometri cu șofer, cu 3 prieteni, s-ar putea să ne trecem până acasă, la tine. Dacă vine Alexandra, Vin să-ți văd cu mașinile. 3 prietene. Exact, îți dai Santiz la seama. non-stop. Am Deci băgați-vă. începe. Vă mulțumim foarte mult pentru prezență, vă mulțumim pentru tot ceea ce ne-ați împărtășit astăzi, ne-ați inspirat, cel puțin pe mine m-ați inspirat să merg mai departe cu pasiunea mea și ce am învățat astăzi este că prin multă muncă și încredere și perseverență poți ajunge să ai 30 de mașini. Sau nu! Exact. Sau nu, uitați-vă la Sebastian. Dar exact. important Sau la este mine. să-ți menții starea de spirit Exact. și să fii Măcar vesel te și bucuri să, pentru alții. foarte important, să te bucuri pentru oameni care Așa e. reușesc și care Nu, au dar acum- business-uri de succes. Vă felicit Exact, și lăsând să vă gluma la o meargă parte. din ce în ce mai bine. Data următoare, când ne vedem, sper să ai 60 de mașini. Exact. Mulțumesc. Lăsând gluma la o parte, noi rămânem împreună cu Andrew Doom, care ne încântă cu o oră de mix, așa că stați aici Party cu în noi. pandemie, ce să Exact, party, asta e, așezați-vă frumos, luați-vă de băut, facem încălzirea pentru festival. Deci, acum începe. Începând din momentul ăsta, mulțumim celor de acasă că ne urmăriți, mulțumim și vouă și vă pupăm! Nu uitați să vă abonați, să subscribe, să like-uri, să anunțați pe toată lumea despre ce facem noi aici. Ne vedem Urmează data viitoare. super ediții.
Feel when you come to mind.